Salutare prieteni columbofiri, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi suntem iar pe la porumbei. Avem ceva noutăți. Acest mascul s-a împerecheat cu femeia aceea. Masculul ăla de acolo, ăla s-a împerecheat cu femeia asta albă de aici. Uitați pe strița. Astăzi le punem mâncare și apă. Puiuțul a mai crescut. Uitați, tot șchiop. Dar nu mai calcă chiar așa de tare. Ia, meri. Nu mai calcă tare și revine încet, încet. Uitați, porumbei, astăzi vom da drumul doar la masculi. Pentru că masculii am mai mulți și dacă atacă uliul cum mi-a atacat atunci, să nu-mi prindă vreo femelă sau ceva de genul. Aici a mai rămas ovăzul cu orzul. Uitați cușca în care îi pun femelele. Deci da, pun femelele, apoi le punem apă și mâncare și nu uităm cum zboară. Am închis aici femelele și curcănașii. Acum vor ieși ei. Mergem la porumbei. Mă duc să le deschid spulnicul. Așa. Sper să nu fie atac de uli, pentru că, uitați, zboară doar masculii, câțiva masculi mai rămas în asta. 1, 2, 3, 4, 5, 6 masculi. Unde sunteți? Acolo. Mergem la locul nostru de filmare. E acum, uitați ce fain zboară. Masculii, sper să n-am atac de uli, că nu prea îmi place. Câțiva masculi au mai rămas în crescătorie. Uitați, deja au luat un pic de atitudine. Zboară. Nu uitați să apăsați acel buton de like. Dacă mai aveți videoclipuri cu porumbeii mei. Nu am, cine știe ce porumbei de concurs. Am doar 3, 4 am. Dar na, porumbei zboară, uitați. Șapte. Șapte masculi cu 4 din cușcă. Am la vreo 11 masculi și 11 femele. Plus mai am 2 pui care nu știu ce îs. Adică 3 pui care nu știu ce îs. Eu cred că unul e femelă și unul e mascul. Deja plouă, picure. Porumbei în continuare zboară. Uitați-l pe albul meu. E primul. Porumbelul cu aripile albe. Și da, mai dați-mi idei de vloguri interesante sau ceva idei de videoclipuri. Unul deja s-a separat de ăștia alții. Uitați, se bagă înapoi în sol. Oarecare îi, uitați cum pare. Nu vrea să fie filmat, cred că. Uitați, aterizează îndată. Deja văd că plouă, porumbeii se pun jos. De data asta filmez mai mult, pentru că mi-ați cerut în comentarii când avea videoclipurile celelalte să filmez mai mult. Mi-au zis câțiva prieteni să filmez mai mult. Uitați unul unde era. Uitați un albastru, un pui. Ăla cred că e mascul. Cred că o atacat uliul. 1, 2, 3, 4. Uitați ce zboară puiul. Uitați, fraților, ce zboară puiul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sunt stol. Uitați și puiuțul. Mamă, ce zboară puiuțul. Și încă țâpă. Uitați, zboară în stol cu ai mei.
Acum sper să n-atace Uli. Uitați, puiuțul zboară în ston. Cu ai mei. Uitați ce fain zboară. Unde sunteți? Mă uit să nu văd Uliu, să-l sperii. Deja am pregătit un bidon. Că prea tare s-o speria puiuțul. Uitați. Uitați ce fain zboară. Și puiuțul din spate, cred. Da, mergem să le punem mâncare și revenim. Nu acolo puneți-vă jos. Aici e cușca. Uitați unde se pune jos. Cântă sub ciorurile astea. Uitați, doi apar de acolo. Hai! Revenim când le punem mâncare. Porumbei intră. Câțiva au intrat. Mai e puiuțul. Și zboară și încă vreo 12 afară. Uitați puiuțul. Ce tumbe face pe aici. Da, punem mâncare și ne vedem. Uitați, încă unul a apărut. Hai! Nu acolo. Nu acolo. Hai! Pleacă de acolo. Hai! Fugi acolo. Acolo, așa. Așa. Hai. Deja, fraților, deja zboară și puiuțul. Hai. Hai. Am intrat la porumbei. Mai sunt 5 afară care mai trebuie să intre. Uitați cum așteptăm mâncarea. Așa, hai. Uite, asta le dau. Grăunțe cu grâu. Porumbii ăștia o să mănânce mai târziu o leacă. Acum mă duc să le schimb apa. Nu au făcut nimic, chiar dacă fac o să le arunc. Și da, cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut și mai vreți porumbei să zboare, cred că data viitoare o să dau drumul la femele. Nu uitați să apăsați acel buton de like și de subscribe. Noi ne vom revedea data viitoare. V-am salutat!